Dumnezeu restaurează vasul spart. Poate că în această clipă te simți ca un vas spart. Nu doar zgâriat sau lovit, ci fisurat în adâncime, cu crăpături care par iremediabile. Există momente în viață când totul pare să se destrame. O relație în care ai investit ani întregi, încrederea în cineva drag, visul de o viață care se prăbușește. Când te privești în oglindă, nu mai vezi întreg omul pe care Dumnezeu l-a creat, ci doar fragmentele, greșelile pe care le regreți, rănile care nu se vindecă, alegerile care nu mai pot fi schimbate. Dar există o perspectivă pe care tu nu o vezi în mijlocul durerii. Dumnezeu nu-și îndreaptă privirea spre cioburile de pe podea. El nu se concentrează asupra ceea ce s-a spart în tine. În schimb, El vede forma originală pe care a sculptat-o în tine înainte de întemeierea lumii. Mai mult decât atât, El știe exact ce poate deveni vasul tău după ce ajunge din nou în mâinile Sale. Pentru Creatorul tău, ceva spart nu înseamnă definitiv ruinat. Înseamnă ceva care așteaptă să fie restaurat cu o măestrie pe care numai El o posedă. Poate că în viața ta au fost oameni care ți-au provocat aceste spărturi. Oameni care poate nu se vor mai întoarce niciodată cu scuze sau cu dorință de reconciliere. Și poate că așa trebuie să fie. Poate că Dumnezeu i-a îndepărtat din calea ta pentru că prezența lor te-ar fi tras înapoi, în locul din care El dorește să te scoată pentru totdeauna. Ascultă cu atenție acest adevăr. Nu-ți suspenda destinul așteptând ca altcineva să-și transforme caracterul. Dacă vor veni vreodată cu pocăință autentică, dacă vor dori cu adevărat restaurare, întâmpină-i cu iertarea lui Hristos curgând prin tine. Dar până atunci, și poate că acel până atunci va dura ani de zile, mergi înainte cu încredere. Chiar dacă acum nu înțelegi sensul a tot ce ți s-a întâmplat, chiar dacă ți se pare profund nedrept, chiar dacă viața ta seamănă cu o lămâie stoarsă până la ultima picătură, Dumnezeu are puterea să facă din ea cea mai dulce limonadă. El ia ceea ce pare compromis și transformă în ceva mai frumos decât originalul. El ia ceea ce pare distrus și reconstruiește. El ia ceea ce pare sfârșit și îl face începutul celui mai frumos capitol. Îmi amintesc de o lampă veche pe care o aveam în casă acum câțiva ani. Într-o zi a căzut și s-a făcut ciopuri. Părea că și-a trăit ultima zi de utilitate, dar am luat tubul de lipit și am început să potrivesc fiecare bucată la locul ei. A fost un proces îndelungat și migălos. Fiecare fragment trebuia găsit, curățat, poziționat perfect. Dar astăzi, lampa aceea luminează din nou pe etajera din living. Funcționează impecabil, iar lumina ei este la fel de călduroasă ca înainte. Dacă ai vedea-o acum, n-ai bănui niciodată că a fost spartă. Eu știu istoricul ei, dar lipiciul și-a făcut treaba atât de bine încât urmele nu se mai văd. Poate că și viața ta pare făcută cioburi în acest moment, spartă de un tată absent sau rece, crăpată de o mamă care te-a controlat în loc să te iubească, fisurată de frați care au ales invidia în locul dragostei, rănită de rude care și-au uitat rolul de protectori, zdrobită de un partener care nu a știut ce înseamnă iubirea adevărată. Poate sunt crăpături pe care doar tu le vezi, dureri pe care nu le împărtăși cu nimeni. Dar ascultă această promisiune care poate să-ți schimbe viața. Dacă aduci vasul tău spart la picioarele lui Hristos și îi permiți Duhului Sfânt să se apuce de lucrarea de restaurare, El poate reface tot ce credeai că este pentru totdeauna pierdut. Nu doar să te peticească superficial, nu doar să te ajute să supraviețuiești de pe o zi pe alta, ci să te facă să luminezi din nou. Și poate că într-o zi nici tu nu vei mai vedea unde a fost spărtura, pentru că lumina ta va fi mai puternică decât amintirea durerii. Asta e natura lui Dumnezeu. El nu aruncă ce e spart, restaurează cu o răbdare infinită. El nu abandonează ce e compromis, ci răscumpără prin jertfa sa. El nu te definește prin trecut, ci te definește prin scopul pentru care ai fost creat.
Și poate că tocmai prin rănile tale vindecate vei putea să aduci lumină și vindecare în viața altora care se află acum unde te-ai aflat tu. Nu rămâne deci prizonier în trecut, nu-ți irosi ani prețioși așteptând explicații de la oameni care nu le vor oferi niciodată. Permite lui Dumnezeu să-și împlinească planul măreț pentru viața ta și tu mergi înainte cu încredere, pentru că lampa ta, vasul pe care Dumnezeu l-a creat, încă poate lumina. De fapt, după restaurarea divină, poate va lumina mai puternic ca niciodată. Îți mulțumesc că ai rămas până la final. Dacă acest mesaj ți-a fost o încurajare, trimite-l și altora și nu uita să te abonezi. Asta mă va ajuta să continui ceea ce fac. Fii binecuvântat!